Deci aici avem toate nuanțele de blush-uri. O să le fac switch în curând. Dar cred că folosim roșu pentru că nu mi-am aplicat de un secol blush roșu. Vezi cât de roșu e? Hai să vedem cum se blenduiește. Stop it. The color is stunning. But you know. Deci, e timpul să ne facem un make-up. Da. Deci, acum blenduim tot frumos într-un loc. Și imediat o să alegem o nuanță de blush pe care o aplicăm, pentru că trebuie doar o nuanță. Ok. Asta dăm ca și eyeshadow. Deci o să luăm ăsta sau ăsta. Sau nu, luăm aceeași culoare de roșu. Să testăm. Deci ăsta e machiajul făcut cu un blush. Dacă vreți, puteți să faceți acest lucru, să luați dintr-o paletă sclipici și să dați. Părul ăsta iese, da. Vezi cât de rapid. Vrei să mergi undeva? Nu e chiar atât de fancy, dar cred că mi-am făcut treaba bine. Let's test out